Ah, ok. Well, s-a dus și cu mine, mi-a dat și Ignite. Te-am salvat, prostule! Ok, Moro? Ok, nu mă așteptam la asta. Vrei să-i faci gang, tu? Două, nu mai am flash, că mi-am dat flash-ul, prostule. Mersi, ce flash. Cred că asta o să apară pe YouTube, nu știu cum să spun. Best play. Best play, fii atent. Best play. Ăla a fost best play. Ăla a fost best play. Ăla a fost outplay cu aia. Gata, l-am spart. I-am dat muie. L-am... Hai. Da, mă, ce frumos a fost, ce prost. Du-te de Era fost. ce bine am Ia să încerc ceva pe topul ăla. Nu știu dacă o să-l iau. Poate îl iau. Poate. Dar nu cred că-l iau. Mai ales că și pus și HP-ul. Ba, l-am luat. Nice. Ce zice predictul ăla de, a? Mi-l suge, a? Că mai tare. Wow, Catarina. Wow, Catarina. Ce pula mea cu jucătorii ăștia? Bă, sigur m-am băgat la solo și nu la... Q-urile mele, parcă nu-ți dau stack-uri, de-abia îmi dai damage. James ar putea să fie acolo. Da, ți-ai tu stack-uri pe aia, nu? Deci și voi Warfare are control Warfare. Bă, ce faci? Hai, e mort oricum. E mort oricum, bine. Wait 1 second. Don't start fights. Wait 1 second. Me and Fiddle. 2 seconds. And you can go. You can now start a fight if you want. Did you like it? Ia, să stai să joacă ca mine, Lisin. Bestial. Tandivanu! Nu! Nu! Clip, vă rog, clip la asta, că după aceea uit. Clip, vă rog, dați rapid acolo să faceți clip. Mă uit eu după stream, că după aia uit el. Poate o să ajungă la un moment dat să am nevoie de așa ceva și... N-a văzut nimeni chestia aia. Noroc că a trolat și asta.
Ok, nice. Au trollat și ei pe intul meu. Cred că o să schimb opțiunea de... Mamă, bă, dă clip repede. Să încep cum se începe, am zis, hai să fac album, am zis primul trec pe listă.